Vă salut! Vă propun să lucrăm problema 2 de la Olimpiada Internațională din 1988. Haideți să vedem despre ce e vorba. Considerăm un număr natural n par n. Considerăm n plus 1 mulțimi de cardinal n cu două proprietăți. 1. Oricare două au un singur element în comun. Și 2. Orice element din reuniune se află în cel puțin două mulțimi. Trebuie să determinăm valorile lui n. Probabilitatea că putem să asociem fiecare element din reuniune 0 sau 1, astfel încât în oricare din cele n plus 1 mulțimi să existe exact n pe 2 elemente care au asociat 0. Este o problemă de combinatorică enumerativă. De-abia aștept să lucrăm. Vă invit să puneți stop clipului, să vă gândiți la problemă 10-15, jumătate de oră, cât considerați că aveți idei utile. Pentru că să știți un lucru. Esențial, în momentul în care te gândești la o problemă, nu este indicat să-ți setezi un timp în care te vei gândi la problemă. Este esențial să stai pe problema respectivă cât timp simți că ai idei, cât simți că poți să produci ceva constructiv. O să fie probleme în care după jumătate de oră vei dori să vezi soluția, vor fi probleme în care vei dori să stai poate o săptămână și să te gândești zilnic la problemă. Da? Ceea ce privește nivelul de Olimpiadă Internațională, dificultatea este atât de ridicată încât poți să petreci o săptămână, 2 săptămâni, să te gândești la problemă. În unele cazuri, chiar și 2 săptămâni nu ajung până când să găsești soluția. Probabil că vă întrebați, cum, dacă la o problemă stai 2 săptămâni, acei copii sunt puși în 4 ore jumate să rezolve 3 astfel de probleme? E bine, cred că aici sunt mai multe elemente. Unul, sunt cei mai tari din lume. Da? Adică, gândiți-vă că România e o țară puternică, care are foarte mulți elevi capabili în matematică și totuși din toată țara se duc doar 6. Este clar că nivelul lor este wow. Acum, a se înțelege, orice rezultat obținut la internațională este o mare, mare performanță. Dacă n-ajungi să o câștigi, e bine, acolo vorbim de alte sfere. Adică nu vă pot descrie în câteva minute ce înseamnă acea performanță. E gigantică, e ceva incredibil. Nu sunt mulți care să fie ajuns la astfel de performanțe. Cum se obțin performanțele acestea? Multă, foarte multă muncă. E clar că îți trebuie talent, e clar că trebuie să ai gândirea structurată pentru matematică, dar e muncă. Haideți să trecem la treabă. Haideți să notăm n cu 2k, unde k e un număr natural. În foarte multe probleme de combinatorică enumerativă, o idee foarte utilă este să considerăm o matrice care să ne dea idei despre cum se comportă mulțimile noastre. Acesta este și cazul problemei de față. Voi considera o matrice A matrice cu n linii și n coloane. Cu n linii și n coloane. Acum, este foarte important să definim fiecare celulă din matrice. Ne vom uita la elementul de pe linia I și coloana J. Putem să notăm, de exemplu, matricea, elementul de pe linia I, coloana J, cu A, I, J. Cine este I, J? Ei bine, mă voi uita la mulțimea I și la mulțimea J, care știm că intersecția lor este un singur element. Să-l notăm cu B. Acum, noi știm că fiecare element din reuniune i-am asociat un bit, 0 sau 1. Să zicem că lui B i-am asociat bitul V, care, repet, poate să fie 0 sau 1. Ei bine, în AIJ voi seta bitul V. Să vreau să fac o mențiune. În momentul ăsta lucrăm cu I diferit de J. O altă observație foarte importantă este aceea că și AJI va fi tot V. Acest lucru ne spune despre matricea că este simetrică. Da? Matrice simetrică. Sunt foarte bine modul de definire a matricei. Mai avem nevoie de diagonala principală. Să stabilim cum vom considera elementele de pe ea. Acum trebuie să menționăm un aspect. În acest moment am discutat de cât de mulțimile de la 1 până la n. Despre n plus 1 nu am spus nimic. Așa că, pe diagonala principală, voi seta
un bit să-l notez cu T, da? Bit 01. În ce manieră? Voi intersecta AI cu A de 2K plus 1, care să zicem că este elementul D. Acum, lui D i-am asociat un bit. Ei bine, acel bit este T. Deci, cu alte cuvinte, am găsit o idee extrem de utilă și bună în această matrice de dimensiune n ori n, în care găsesc o idei foarte bune pentru toate mulțimile de la A de 1 până la A de n plus 1. Acum, haideți să analizăm matricea, haideți să vedem ce proprietăți are și cum ne putem folosi. Haideți să ne uităm pe linia I. Linia I, haideți să listăm elementele. A, I1, A, I2, A, II, A, IN. Acum, ideea este că aceste elemente ne dau informații despre intersecția mulțimii AI cu AJ. J de la 1 la n plus 1 fără I. Noi știm că intersecția dintre oricare două conține un singur element. Și de asemenea știm că toate mulțimile au cardinalul n. Ce vă propun este să listăm elementele lui AI și ale intersecțiilor. Voi face în felul următor. Voi spune că A1 intersectat cu AI este X1. A2 intersectat cu AI este X2. Puncte. AI minus 1 intersectat cu AI este XI minus 1. A, și acum o să scriem plus 1. Intersectat cu AI este XI. Și, în final, AN intersectat cu AI este XN. Vreau să constatăm următorul fapt. Am scris noi elemente, iar AI are exact în elemente. Asta ne spune că AI, având n elemente, acești X sunt diferiți. Deci XJ este diferit de XV, oricare ar fi J și V diferite, din mulțimea de la 1, 2 până la N. Așa că fiecare celulă din linia I îmi dă o idee foarte bună despre fiecare element din ADI. Noi știm din ipoteză că am asociat 0 și 1 elementelor din reuniune, astfel încât fiecare mulțime conține exact n pe 2 elemente cu 0. Cum de pe linia I eu am pus 0 sau 1 în funcție de ce am asociat fiecare element, o să avem că pe linia I există n pe 2 zerouri. Pe linia I avem n pe 2 care e egal cu k zerouri. În total cât o să avem pe toată matricea? Pe toată matricea A vom avea ca ori n zerouri. Acum, când mă uit la matricea A, am spus la până început că este o matrice simetrică. Ce înseamnă asta? Diagonala o listăm separat, diagonala principală, însă porțiunea de sus, deasupra diagonalei și sub diagonală sunt aceleași elemente. Și atunci fiecare apare de două ori. Adică dacă în porțiunea de sus avem R zerouri, și în porțiunea de jos vom avea tot R zerouri. Asta ne spune că în partea de sus plus partea de jos vin un număr par de zerouri. Așa că pe diagonala principală voi avea un număr par de zerouri. Pentru că în total matricea are un număr par de zerouri. Pe diagonala principală voi avea un număr par de zerouri. Voi avea un număr par de zerouri. Dar, pe diagonala principală erau de fapt elementele mulțimii A de n plus 1. Avem elementele mulțimii A de n plus 1. Da, A de n plus 1
are m pe 2 zerouri. Acest lucru ne spune că m pe 2 este par. Așa că k e 2t implică n egal cu 4t. Și acesta este un punct extrem de bun al problemei. Am evaluat situația și am găsit că n e divizibil cu 4. Acum, în acest moment trebuie să fim curajoși. Ne putem gândi, ok, dacă am găsit această condiție, poate că putem să găsim și o altă condiție mai puternică. De unde știu că T1 e el divizibil cu 2 și atunci el o să fie divizibil cu 8? De unde nu știu că T1 e divizibil cu 3? Sau poți să ai curajul să riști, să spui, ăsta e răspunsul. N egal cu 4T. Cum poți totuși să-ți iei o marjă de siguranță încercând exemple mici? Văzând dacă la n egal cu 4, n egal cu 8, n egal cu 12 funcționează. Rețineți acest lucru, dragilor. Întotdeauna când vreți să rezolvați o problemă pe cazul general, încercați să vă duceți la cazuri particulare să vedeți dacă funcționează. Însă alegem calea curajului în acest moment. E nevoie să fim curajoși. Și răspunsul este corect. N egal cu 4T. Cum dăm exemplu? E bine, mă voi folosi de acest 4 construind un pătrat 4 pe 4. Un pătrat 4 pe 4 care o să aibă următoarele proprietăți. Un număr să aibă două zerouri și două valori de 1 pe fiecare linie, fiecare coloană și pe diagonala principală. Ei bine, cine este Q? 0, 1, 0, 1. 1, 0, 1, 0. 0, 1, 1, 0 și 1, 0, 0, 1. Dacă ne uităm cu atenție, este un pătrat de latură 4. Pe fiecare linie, pe fiecare coloană și pe diagonala principală sunt două zerouri, două valori 1. Cum voi construi matricea mare? Copiind acest Q de T ori T ori. Deci matricea mare va fi Q, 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 Q. Avem T apariții, T apariții. Fiecare linie, fiecare coloană și diagonala principală o să aibă exact N pe 2 zerouri. Asta a fost problema 2 de la Internațional din 1988. Îmi doresc să vă fi plăcut soluția. Îmi doresc să fi înțeles ideile de bază. Dacă nu, mai reluați-le. Să știți că la acest nivel scopul este să petreci suficient timp până când înțelegi ce se întâmplă. La acest nivel nu trebuie să aveți ca obiectiv să parcurgeți o cantitate mare de probleme, însă ceea ce parcurgeți să fie înțeles bine. Vă mulțumesc frumos pentru atenție, toate bune!